Exact așa mi-am luat și eu, doar că mai ieftin. Fără teamă că ai ratat cea mai bună ofertă. Exact așa mi-am luat și eu, doar că mai ieftin. Exact așa mi-am luat și eu, doar că mai ieftin. Fără teamă că ai ratat cea mai bună ofertă. Dacă găsești în altă parte mai ieftin, plătim de 2 ori diferența. Bucură-te de reduceri uimitoare de Paște! Vino în magazinele Altex și pe altex.ro și ia-ți pachetul promoțional Arctic cu plită încorporabilă cu aprindere integrată și cuptor încorporabil cu volum 66 de litri și 5 ani garanție la numai 949,9 lei. Acum și în rate fixe, fără adeverință de venit. Altex. De 2 ori diferența la toate produsele.